Trebuie să vedeți slide-ul ăla. Stai să-l fac și eu. Eu ce că stai. Stai, că am făcut alte drăcii. Da, nu de contează. Ce dracu, mă? Wow. Uite, pe aici și era și un film cu cazinul. Da? Dar nu e normal să facă de mașină de apă. Păi, nu. Nu fac rezistență. Da, pavajul. Marea. Foișoarele alea pe care le vedeam eu mereu. Foișoarele astea. Ce? Ce să văd? Ce să văd? Ce? Ah. Ce dacă? Uite ce frumos se vede. Te-am luat așa crescând. E frumos. Dar vedeai și cazinoul și mare. Ah. E bine că e în renovare, lasă, că mai venim noi, îl vedem da. și... Eu a fost în paragină, frate, 22. Am intrat în ea.
Găurile de la birou. Bă, da? Hai să fie, uite-l frate pe ăsta. Haide, măi, frate. Da? Unde? Dar nu lasă chiar pe partea aia, nu lasă, oare? Ce-o fi asta? Ce? Mergem? Da, pe aici. M-am și speriat, am văzut că vine ăla. Mi-era mie dor de mirosul ăsta așa de pește. De mare, nu? Da. Și de mare așa în general. Frumoasă în suflet. Dar e frumoasă, să știi, marea noastră. Dacă faci comparație. Mergem jos. Carmen Silva? Stai mă, dă puțin în dreapta, repede. Gata, am plecat. Stau pe bancă. Adică procuroarele chiar. Procuroare. Și aia zice
Da, acum sunt pe normal că vreau să surprind Uite acolo să e mama. Da? Da. Păi așa. Câteva Și impresii, eu- Ioana. A, nu. E... Și că este un joc. Aoleu, Toni, tu Cuvintele chiar ești la spune- mare, sunt faine. Trebuie să de prisos. Cine a zis? Nu, mă, nu. Ce, mă? Will Smith, că i-am dat eu cu jocul. Cine, mă? Cine zice? Cine? Răzvan. Ah, Drăguț. da. E Time-lapse? frumos, da. Nu, acum nu mai e time-lapse. Am vrut să prind și valurile. Uite ce valuri. Ah, mă, ce frumos e. Uite, vezi? Nu înțeleg ce păsări sunt alea mari și negre. Băi, nici eu nu știu. Dar stau ca lumea, nu se țin bine pe val. Se bagă și înapoi. Da. Zici că n-am mai văzut valul, dar adevărul e că n-am văzut de vreo 2 ani. Și nu la modul ăsta de video. Da. E fascinant. Da. Cred că de-abia acolo pe față. Ha. Blocul ăla turnul vei, A, pe la blocul ăla rotundul vei. Da. Ăla ziceam. Ah. Dar mai avem de mers pe asta. Și pe unde? Încotro. Hai să încercăm să luăm bani. Da, e.
e așa cald aici. Așa e. Pe aici chiar poți să Uite, sunt acolo, dacă costum de baie. ar trebui să uităm mânca. Sau să luăm așa pe tip pe mal, până la plaja Mamaia. Păi de aici e încă Constanta să întâi. Aici e? Ah, Să blocul ăla mai avem. Și blocul ăla cred că este tot din păcate. ha. Ia, să mai Da, de să ce știi că vezi izolare, e frumos. izolare în creierii noștri. Păi da. Uite, stai o borcuță de asta, să toată vara să stai tranca pe ea. Normal. Ce? Auzi?